Rezultatele simulărilor de la examenul de bacalaureat au sosit în Mehedinți. Acestea sunt dezastruoase. Doar 40% dintre elevi ar fi reușit să promoveze examenul maturității dacă probele oficiale s-ar fi desfășurat acum, în luna martie. Interesul pentru simulare a fost scăzut. Rata de absenteism s-a menținut crescută la fiecare probă a examenului. Rezultate rușinoase la simularea examenului de bacalaureat în Mehedinți. Doar 38% dintre elevii înscriși la simularea acestui examen au reușit să obțină note suficient de mari pentru a promova acest test. De asemenea, rata de prezență la simulări a fost una extrem de scăzută. Rata de promovabilitate transmisă de Inspectoratul Școlar Județean denotă faptul că elevii din Mehedinți nu sunt pregătiți pentru examenul maturității. La simularea examenului de bacalaureat au fost înregistrați un total de 2474 de elevi, dintre care 1492 au fost prezenți. În cadrul acestei examinări s-au înregistrat 9 note de 10 la a doua probă și 8 note de 10 la proba a treia, au transmis reprezentanții Inspectoratului Școlar. Rezultatele au sosit la sediile inspectoratelor școlare după ora 14, atunci când niciun elev nu mai era prezent la școală. Astfel, contrar așteptărilor acestora, elevii vor afla rezultatele pe data de 18 martie, când vor reveni la școală.